Hai să mergem cu fabula. Am plecat Gânsacul iubirii. Sus pe creangă într-un pom, cânt o privighetoare, o fetiță la tulpină se stropește din picioare. Mercurul în termometru arată 30 de grade, când au apărut și Grișa cu 2 safalade. Grișa și cu Sfeta azi au împlinit un an, de când Gânsacul lui a intrat la dânsa în Lighean. Tot în ziua asta, cu un an în spate, afară era frig, cu zăpadă până la coate. Grișa cu moscoviciu s-a pornit la țară, la Bunei, să călzească soba și să mai pună șocălei. Motorul benzină lucra ca pilorama, căldura de la pecică îi lichie de trop pijama. Salonul la mașină era în stil Durlești, cu blană din cărlan, păscută pe la felești, muzicuță bună, magnetofon cu flash și loc în portbagaj pentru achitare cash. Când a intrat în sat, a dat muzică tare. Zăpada de pe drum era din ce în ce mai mare. Grișa cu putere a pus viteza 1 și mufta a început să miroasă ca colțonul. Cu răbdare și cu chin a ajuns lângă portiță. Într-un somn adânc și dulce dormea Svetlana, beată criță. Băiatul, când a întors privirea în fața la mașină, un Gânsac era în șip drept cu clanțul în turbină. Alături, la 2 metri de fetița adormită, Grișa au găsit un lighean, un șip și o sâtă. O tras gâsca de labi și o pus-o în lighean, în timpul ce fata s-a trezit cășcalul Traian. Cu buzele albastre și cu trupul înghețat, l-a rugat pe Grișa să o împingă lângă pat. Grișa, pus pe gânduri, i-a răspuns amuș și din colțunii lui i-a făcut mânuș. O luat în spate ca pe un sac cu greu, o trântit-o lângă sobă ca un bolohan în râu. În camera de alături, înțăpenit de frig, bunelul lui Grișunea rodea dinții din covrig. Chiar lângă bunel, sub o pătură de lână, dormea mămuca lui cu niște mac în vână. Grișa gospodarul a început să facă focul. Sveta în timpul ăsta căuta sub pat garșocul. Peste o oră și jumate, din sobă țâșne căldură, fata arăta prin gesturi Grișa să-i dea la gură o cană cu compot sau cu apă plată. După ce s-a dezghețat, avea gura uscată. Grișa i-a adus moare din curechi și colțuni de lână lângă 3 perechi. În timp ce îi îmbrăca colțunii, o privea în ochi cu poftă. Când o văzut că soba e caldă, o lăsat-o fără coftă. Sveta și cu Grișa cam erau de seamă, doar cu diferență structura de la ramă. Băiatul era înalt, de statură joasă, la păr puțin roșcat, ca ceripița de pe casă. Fata mai înaltă, la șolduri mai mășcată, cu scolioză medie și un bazin mai lată. După 3 gâturi de moare, Grișa au cuprins-o strâns și fata încălzită din neatenție l-a atins. Din inerție și din grabă s-au lipit ca plastilina. Dintre toți, cea mai activă desigur era mâna. Mâna lui Grișunea intra adânc în păr, în timp ce fata dintre dinți scoate coajă de măr. O mângâie pe cap și o apăsa încet, o controla de lindini în părul ei brunet. După 8 minute s-au ridicat din pat, Grișa a obosit și cu presul încordat. O pus un vin la plită să facă un izvar, să servească el o cană și restul lui avatar. Toată ziua până seara au stat lipiți de sobă. Grișa o întindea de suflet așa ca pentru probă. După ora 9 seara au ajuns la un consens și Grișa din viteză o ieșit pe contrasens. O pupat în buză și-o jurat iubire, a doua zi spre seară fiind prima întâlnire. Și atât în prezent au deja un an, martor oficial fiind Gânsacul din Lighean. Da. O ieșit pe contrasens. Măi, dacă era vorba de sobă, înseamnă că 0 grade cu plus. Da, înseamnă că 0 grade cu plus. Ok, fabula lui Alexandru